Salutare, dragii mei! Ceea ce am făcut greșit duminica trecută, putem îndrepta duminica aceasta de Ziua Națională a României, 1 decembrie, dacă suntem cu toții uniți și stăm drept și demn cu fața către vest. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1011 a războiului din Ucraina sunt: presa occidentală vuiește. Putin pregătește un atac cu meteoriți asupra Ucrainei, spun cei de la The Guardian și Reuters. Este al doilea avertisment al lui Putin într-o singură zi. Experții și analiștii militari de la think tank-ul american Institutul pentru Studiul Războiului susțin contrariul, că declarațiile lui Putin despre noile lovituri Oreșnic sunt amenințări goale. Eu sunt înclinat să-i cred pe specialiști, nu pe ziariști, dar îmi fac datoria și prezint și ceea ce spune presa occidentală. Putin a fost mulțumit de testul noii rachete Oreșnic de la mijlocul lunii noiembrie. Această nouă superarmă rusească a fost testată în condiții de război pe o instalație militară ucraineană din Dnipru. Cu această lansare, Putin a transmis și o lovitură de avertisment clară către Occident. De data aceasta, racheta Oreșnic conținea doar o încărcătură convențională, dar data viitoare ar putea fi unul sau mai multe focoase nucleare. Racheta rusească Oreșnic folosită are o rază de acțiune de până la 5800 de km și zboară cu o viteză de maxim 12.000 de km pe oră. Toate țările NATO sunt astfel în raza de acțiune a acestei rachete. Poate lansa focoase de rachete de 800 de kg asupra mai multor ținte simultan. Lucrurile astea vi le-am mai spus și ieri. Racheta Oreșnic este o rachetă cu rază medie de acțiune pe care Rusia a desfășurat-o pentru prima dată săptămâna trecută. Experimentul a fost un răspuns la atitudinea agresivă a țărilor NATO față de Rusia, a declarat Putin pentru Reuters. În plus, cu racheta Iskander rusească, distanțele de lovire sunt de până la 200 de kilometri, iar cu Kinjal 2000 de kilometri. Cei de la Guardian spun că bazele britanice și americane din Europa au fost deja de mult timp în raza de acțiune a Kremlinului. Păi sunt de pe vremea războiului rece, fraților. Putin s-a lăudat cu rachetele unice Oreșnic la un summit din capitala kazahă, Astana, joi, spunând: acestea ajung la o temperatură de 4000 de grade Celsius, iar impactul cinetic este la fel de mare precum cel al unui meteorit. Știm din trecut ce efecte poate avea impactul unui meteorit. Uneori erau suficiente pentru a forma cratere pentru lacuri mari. Și vă întreb acum și eu pe voi, cei care stați cu fața lipită de est și de propaganda Kremlinului, care, iată, are atât de mulți adepți și în România. Aceasta este înțelepciunea Rusiei pe care vă doriți pentru voi și familiile voastre? Ăsta este secolul 21 pe care vrem să lăsăm copiilor noștri? Ziua 1011 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 30 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 740.400 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1740 de militari, 5 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie și 2 lansatoare de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului raportează că nu există nimic nou în capacitățile rachetei Oreșnic, iar utilizarea acesteia nu va duce la o escaladare în continuare a războiului. Raportul notează că eforturile dictatorului rus Vladimir Putin de a evidenția caracteristicile tehnice ale rachetei fac parte dintr-o campanie de informare mai amplă a informației, adică, dragii mei, de propagandă.
Institutul pentru Studiul Războiului este convins că concentrarea pe raza de acțiune și sarcina utilă a rachetei, comparând capacitățile sale destructive cu cele ale unui meteorit, este menită să intimideze Ucraina și Occidentul și să distragă atenția Kievului de la noi lovituri pe teritoriul Federației Ruse de către sistemele occidentale. Chiar și amenințările lui Putin de a lovi centre de luare a deciziilor de la Kiev sunt goale, deoarece forțele rusești lovesc deja în mod regulat infrastructura civilă și critică din Kiev, cu drone și rachete capabile să transporte focoase nucleare. Așadar, Putin, așa cum îl știm cu toții, dacă avea posibilitatea să radă Kievul de pe fața pământului, o făcea până acum. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a rezumat acest fapt pe 29 noiembrie ca răspuns la declarațiile lui Putin la o reuniune a Consiliului de Securitate al OTSC din Kazakhstan și a declarat că Putin vrea să adauge alte miile de rachete care au fost deja lansate în Ucraina. Agenția Reuters, citând 5 surse apropiate de informații americane, a declarat pe 27 noiembrie că lovitura Oreșnic din 21 noiembrie nu a schimbat evaluarea informațiilor americane, conform căreia Kremlinul este puțin probabil să folosească arme nucleare în Ucraina, chiar și ca răspuns la loviturile armatei ucrainene pe teritoriul ruse cu arme occidentale. Astfel, etalarea constantă de către Putin a potențialului rachetei Oreșnic și al Rusiei rămâne parte a operațiunii de informare, de dezinformare, zice eu, de informare de control, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, de informare de control reflexiv a Kremlinului și nu este un precursor al dezvoltării celor mai noi mijloace rusești de a lansa o lovitură profundă. Asta este și părerea mea. Putin minte vrând să sperie, să intimideze și știe că dacă ar lansa un focos nuclear asupra Ucrainei, aviația NATO ar devasta bazele militare din Rusia în 24 de ore. Trebuie spus acest lucru pentru că Occidentul i-a transmis lucrul acesta lui Putin. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.